Prieteni, sunt alături de fratele meu. Bună! Și astăzi ne jucăm Brawl Stars. Știu că nu m-am jucat niciodată pe acest cont. Eu m-am mai jucat fără să fac pe YouTube video. Așa că haideți să vă arăt skin-urile mele. O am pe Shelly, Shelly normală, Banita Shelly, Classic Shelly. Un skin Nita. Bullet Storm! Așa, pe Colt nici pe el n-am skin. Watch out! Here I come! Asta o să ne-l dea de la ăsta de Crăciun. Dar voi scrieți în comentarii dacă abia așteptați ziua de mâine să ne dea skin-ul ăla de pisică. Eu abia aștept să văd ce rătate e. Așa. Să ne dă și skin-ul de cor. Îl am pe Brock, El Primo, Ready for another? Burly, care nici pe n-am skin. Lead guitar for the Coco. win! Da. Time to blow! Ok, Rosa. Feel the power! Time to get constructive! Casey, nici pe ea n-am skin, nici pe Rosa. You see me rolling! Durley, Roll the am planks! Omega Box Durley, îl am skin pe el. Yeah! Penny, abia l-am deblocat de foarte puțin timp și nu prea mă joc că nu-mi place. Speak to me! Îl am pe Carol is my Carl, name! care Reality is Goblin my Carl. game! Mi l-am cumpărat de curând. Hey, Chucklehead, come over Jakey, here! n-am skin pe el că nu prea am gemuri, dar aș vrea să am. Fly like an Bo, eagle. am skin I pe am el, l-am guided by the cumpărat cu spirits. 29 de gemuri. Tu abia l-am deblocat. Frank nici pe el n-am skin. Beautiful! Bee nici pe ea. Have much Morty să vă skin de pălărie ca nu de jocul. Countdown Și to m-am chaos! pe el n-am skin. Ok, acum hai să vă zic ce skin-uri are fratele meu. El... Acum vă arăt ce are el. Profil, brawleri. Are doar 4 skin-uri, că abia și-a făcut cont. I-am zis eu să-și facă cont și da. Fă contul meu înapoi. Dar nu pot. Bă, O are pe Shelly, Nita, El Primo și Mico. Dar e bine că și-a băgat rank 5 pe Shelly. E bine. Are Banita Shelly. Un lucru foarte bun. Așa, și revenim din meci. Ok, gata, am intrat în meci. My good fellas! Hai, Luca, să luăm de-astea gemuri. Mie îmi place Mico, am level 15 pe el. Countdown to chaos! Ok. Eu știu cât de cât să joc cu Mico. Ma, ai grijă la ala, că e bun. Hai văd dacă are tupeu să vină pe noi. N-are tupeu. Countdown to chaos! Ia! Ia-l pe ăla! Bun! Bun! Fugi! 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 Că încă un Mico care e bun. Ia-l pe ăla, poți să le iei pe ăla dintr-un fiș. Dar vezi că vine Mico, vine Mico. Fugi! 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 Oh, exact, e bun. Ok, uitați, am rank 15, uitați aici. Arăt. Îi dă exit, Testing, Luca. 1, 2, 3. Să joc și Testing. cu altcineva, cred. Cred că voi juca cu Bow. We must fight for peace. abia aștept. Da. Eu o aștept și eu. Pentru că nu știu dacă vă dați seama despre ce vorbim, dar pe shop este asta Brawl Days Freebie. Și la ziua 13, peste 17 ore, ne dă un skin de cat. Că uitați așa, îl caut pe... Nu skin de cat, poate Nu, ne pe dă pe cor. Nu, a zis ăștia de la Brawl Stars că la ziua 13 ne-l dă pe ăsta de cat. Păi la ziua cealaltă. Ok, pe m-am contrazis cu fratele meu acum caut un pic pe Google sau pe YouTube să vă arăt... Scuze, oameni buni, că trăsesc, sunt răcit. Da, fratele meu, un pic răcit. Caut acum pe Google sau pe YouTube să vă arăt cum arată skin-ul. Uitați, prieteni, acesta este skin-ul, așa arată. Uitați aici încă o poză. Asta se vă dă în ziua de mâine, skin-ul ăsta fain. Abia știu să văd ce realitate e. Aici nu știu, dacă nu prea îmi dau seama. Așa, da.
Sunt foarte colosalitate. Super! Cred că, nu știu. Da, uite! A, da, da. Like, el a zis asta, poza asta. Ok. Intru acum înapoi pe Brawl Stars și da. Ok, gata, prieteni, am intrat în match direct. Am pus de român, dar Luca are 6 ani. E fratele meu, așa cheamă. Și el s-a pus de Brazilia. Ma, mor, fugi! Ma, ce kill-ul dat. Mi-a furat kill-ul dat. My mind is clear. Ok. Dar să și crezi mie trebuie. There is no end. Fugi! Only Dai kill! Ba, nu trebuie. Deci, așa. Bun. I am guided by the spirits. Uite-l. Dai kill aia. Manta Shelly! As much. Bă, era pe mine skin-ul. Măcar am fost pe a doilea, e bine așa. De-aia plea gain. Ok, prieteni, următorul meci vom juca Brawl Ball ăla. Jucăm Brawl Ball. Da, meciul trecut am câștigat pe locul 3 sau pe 2, nu mai știu. Nu, pe 2. Pe 2, așa. Am văzut skin, am văzut. Ai grijă, fugi. Fugi. E obit. Fugi, am zis. Ma, vezi că Edgar. Dacă ne dă kill Edgar, am pățit-o. Edgar. Bine, bă, am dat kill. Ok, e foarte bine ce am dat kill. Ai grijă că e... Nu. Ok. Am pierdut. Nu, dar tu mai filmezi? Ok, am intrat tata fără să vrea în camera, adică nu fără să vreau, trebuie să ia ceva. Fly like an eagle. Și n-am închis asta. Ok, acum joc chiar cu Mica, că vom juca fotbal. Good fellas. Vrei să jucăm Brawl Ball 5v5 sau Brawl Ball 3v3? Hai 3v3, 5v5. nu, că 5v5 e foarte greu. Nu, eu dau 5v5. Ok, hai, încercăm. Dar eu cred că va fi mai ușor. Nu ne lasă să dăm. Let's do this. Cannot select event. Event is family to alte member. Adică ce nu-ți apare, cred. De-aia. Dă-i cancel, nu? Așa, dă-i să uita ce apare. Nu-ți apare, nu, de-aia. Așa la că trebuie ăsta. Da. Whoa. Ok, Time de for play. some whack-a-noodle. E bun că ai voie măcar ăsta, știi? Da, am spus, el a și instalat browser și l-a desinstalat în browser și au făcut codul de telefon, că și-a desinstalat jocul care nu se juca și din greșeală și-a instalat... Testing 1, 2, 3. Testing. Ba nu din greșeală. Easy, knucklehead. Easy ball! Yeah, this is just a side gig. Mă duc de la 2 acolo. Vă puteți să da, deja. Mă duc pe colegul Luca. Yeah, this is just a side gig. Oh, easy, knucklehead. Yeah, go ahead. Just Bine, colegii. Bravo, Luca, bă, ai scos-o din poartă. Nu
ca portarul nostru censurat. Time for some wackadoodle. Oh, back off! Ne-am văzut! Ne-am văzut! I'm going bananas! Oh, bă, n-am putut să apel eu la colegul ăsta. Yeah, this is just a No, but side it's- gig. Ajutor, ajutor, ajutor! Monkey Ha? Cum mai uitați să mi la Ia gol! Ia gol! This is just a side gig. Că nu știe colegul să joace. Mă dați minus 4 din cauza lui. Countdown to chaos. Ce bun. Matia, abia aștept să... Ok. Să fac Kaboom, Mike! pe bandit. Eu abia aștept să iau level 9 pe ăsta, pe Mico. Să iau ăsta. Că gen îi dai un hit mort. Gen îi dai un hit mort datorită la asta și na, am văzut-o pe YouTube. Uite Din câți YouTube te ajută. bănuți am. Ce pot să fac cu atâția bănuți? Faci, câți. N-ai ce face Nica cu ei. Că mai are 1000 de bunuți, în care am 2100 și încă n-am nimic de făcut cu ei. Deci, când o să am 1.000.000, o să pot să ne iau ce skin. Nu 1 milion, 10 milioane. Ok. După vrei să jucăm cu un robot Haide, să dată mi play. instalez. Nu. Dai play, Vato. Facem și cu robot videoclipuri. Countdown to chaos. Go ahead, kiss me. Countdown to chaos. Countdown to chaos. Bolnavi tu. Easy, knucklehead. Tell ya, I'm always the one sorting out the mess here. Dacă zice că... Hey, go ahead, just keep laughing. Da centimetru, bă! Time for some wackadoodle. Countdown to chaos. Hey, easy, fella. Nu, cine asta? I joke to you, I'm a cheat. Jump around on a monkey bars, huh? Asta-l cheamă. Yeah, this is just a side gig. Kaboom, Mike! That's it. Enough monkey around. Think this what's going on around here. Oh, my good fella! Countdown to chaos! Hey, easy, fella! I'm going up to the big jungle gym in the sky. Time for some power! Easy, fella! I joke to you, I'm a chimp. I jump around on the monkey bars, yeah, huh? Yeah, this is just a chaos. We all know that. Enough monkey. Bye-bye. I'm going up to the jungle gym in the sky. Whoa! Time for some wackadoodle. Ne auzim data viitoare cu un alt videoclip. Și pa, pa!